God damn it. Trebuie să fii pe aici un sătuc de oameni nenorociți. Cred că deja videoclipul s-a dus la 30 de minute. Că na, cum e Minecraft, ba. Uite, căluți. Puteți să omor în cai. Avem și vaci, ok, bun. Ok. Avem și vaci și mai ne trebuie un... de ăsta. Mai ne trebuie... What? Stați puțin. S-auzeam viața scuze. Așa. Deci mai trebuie o pensulă în afară de ăștia. Și nu uitați că vă las Instagram-ul și TikTok-ul de descriere, dacă vreți să intrați. Și noi trebuie să continuăm cu ciții ăștia. Așa. Uite, acum da, muzica e faină, dar înainte nu. Deci chiar extraterestri, bro. Așa, bun. Deci avem până acum avem 6. By the way, eu nu știu să fac o de-asta, o share, eu nu știu să fac mai greu. Puțin. Trebuie să mă mor niște porci, niște porcușori, niște Alex. Bă, Alex, nu te vezi? Da. Niște Alex. Niște Alex, trebuie să mă mor niște Alex.